Povestea terapeutică, găsirea de excepții în cazul generalizărilor. Christine sau Chris, cum îi spuneau prietenii, era o elevă bună. Poate că nu era cea mai bună din clasă, dar era departe de codaș și întotdeauna îi plăcuse să meargă la școală. Astfel, părinții ei au fost luați prin surprindere când a început să spună că nu mai voia să meargă la școală. Era prea mică pentru a părăsi școala și părinții aveau speranțe mari că va merge la facultate. Sigur, era destul de deșteaptă, dar Chrissy a început să doarmă mai mult, tărăgăna pregătirile de a merge la școală și părinții ei simțeau că trebuiau să o împingă din ce în ce mai mult de la spate. „Ce se întâmplă?" a întrebat-o mama ei în cele din urmă. „Unii copii se iau tot timpul de mine," a mărturisit Chrissy. „Ori se iau tot timpul de mine, ori mă ignoră complet. Mă tachinează tot timpul din cauza aparatului dentar pe care mi l-am pus în vacanța trecută. Spun că mă dau bine pe lângă profesori. M-am săturat," a spus ea furioasă. „Poate ar trebui să merg să vorbesc cu directorul," a spus mama ei, „să vedem dacă putem opri asta." Chrissy s-a opus, era îngrozită. Asta ar înrăutăți lucrurile, atunci copiii chiar ar avea cu ce să mă necăjească. Știa că asta nu i-ar fi oprit să facă ceea ce făceau oricum fără știrea profesorilor. Mama lui Chrissy a trebuit să înțeleagă că probabil avea dreptate, nu i-ar fi oprit și probabil i-ar fi făcut probleme și mai mari. Întrebându-se ce altceva putea face, s-a dus și a luat o coală de hârtie și un pix și i le-a dat lui Chrissy spunând: „Scrie o listă cu numele tuturor colegilor tăi de clasă. Doar nu mă pui să-i scriu pe cei care mă necăjesc pentru ca apoi să te duci cu lista la director, nu?" a întrebat Chrissy suspicioasă. „Nu," a zis mama ei, „îți promit că nu. Tu scrie o listă cu numele tuturor și îți voi explica ce să faci mai departe." Chrissy era curioasă, dar și un pic bănuitoare, însă până la urmă a scris lista pe care o ceruse mama ei. Apoi mama i-a dat un marker galben și a spus: „Acum vreau să parcurgi lista și să subliniezi numele fiecărui elev care nu se ia de tine." Curând, Chrissy subliniase toate numele, cu 3 sau 4 excepții. „Bine," a spus mama ei, „acum uite un pix roșu. Vreau să te întorci și să încercuiești numele elevilor care de obicei sunt buni și drăguți cu tine." De unde stătea mama ei, se părea că Chrissy încercuise 10 sau 12. Mama ei nu a trebuit să-i interpreteze ceea ce făcuse și Chrissy nu avea nevoie de o explicație pentru a înțelege despre ce e vorba. A doua zi dimineață s-a trezit la timp, a ciripit jovială la micul dejun și a ajuns în stație, cu mult înainte de ora venirii autobuzului. Deci erau mult mai mulți colegi care erau buni și drăguți cu ea și doar 3 sau 4 excepții de colegi care se luau de ea. Și astfel ea a privit partea pozitivă a lecției abordate de mama ei.